Ce facem? Și ăsta. Un tricou, deși... S-au prins și Ui, toată ziua trebuie să stau cu gura pe voi. Ui, m-ați terminat psihica ei. Mâncați ficață, mâncați zilele voi. Și tu, și tatu, și frate, faceți același lucru. Ui, dacă dracul ăsta de tricou îi murdar, fă-tu-ți crucea, mă, te du-l și pune la spălat. Dacă nu-i murdar, îl pui frumos înapoi pe umeraș, ca să-l mai porți o dată, de 2, de 3, de 4 ori, de 5 ori răpănosul dracului și pune mâna și închide lumina. Că să vede că nu plătești lumina. Stai cu lumina zulica mare, a? Ține dracu tricoul ăsta. Și eu și vrei să fac cu el, mamă. Ce să faci cu el? Uite-te dacă e curat sau murdar. A, să văd dacă e curat sau murdar? Mamă, nu mă bagi, mă bați așa-i? Mamă, că eu tricou. Și cu tricoul ăla pe caună, de câte ori să zic? Nu mai dai, nu mai dai. Tu ai? Tu scurcea, mă, de câte ori ți-am zis? Nu mai arunca tricou. Dacă e murdar, du-l la spălat. Dacă